este atât de frumos cu Dumnezeu, este atât de minunat cu Dumnezeu, încât spun celorlalți, ce minunat, ce frumos e cu Dumnezeu. Și vin unul se uită la mine și zice, mă, tu ai nebunit? Cum poți să spui așa ce frumos e cu Dumnezeu? Tu nu mai bei, tu nu mai fumezi, tu nu mai faci aia, nu mai faci aia. Și tu spui că e frumos cu Dumnezeu? Extraordinar! Dacă nu credeți, veniți la mine acasă să vedeți seara, dimineața, jumatea zilei, cum îi vorbesc soției. Știți cum îi spuneam soției înainte? Nu vreau să vă spun. Dar vreau să vă spun cum îi spun acum. Care știe ungurește? Bobam. Bobam în românește înseamnă păpușa mea. Așa că, dragi surori, dragi prietene care sunteți aici și mă ascultați, dacă vreți să vă spună soții, păpușa mea, rugați-vă să-i pocăiască Dumnezeu. Amin. Trăit în viață în păcat în lei major. Trăit în viață în păcat, așa am știut că e minunat, până când Dumnezeu într-o zi zis, vii și cânti mie. Și-am știut că-i minunată viața scurtă care are. Dar milă mare lui Iisus, ce pentru mine o avea. Și-a oferit viața sa să câștige viața mea, minunat lui Dumnezeu. Dar milă mare lui Iisus, ce pentru mine o avea. Și-a oferit viața să se câștige în iarba mea, minunat e Dumnezeu. Să nu te gândi, Iisuse,
este oare numele tău sunt. Am strigat, am strigat la tine, Doamne, Doamne, și m-ai ascultat. Bucuria și lumina, mie mi-ai dat. Iisus, n-am ce sta, numai inima mea. N-am ce sta, Iisus, n-am ce sta, numai inima mea.